Bine v-am regăsit, dragii mei! Astăzi fac un clip scurt în care vă prezint câteva dintre beneficiile oțetului pus în apa puiilor de găină. Am folosit și eu acest truc și am zis să fac și un clip video astăzi, fiind duminică, fiind o zi mai liberă. Poate unii știți, unii nu știți. Oțetul, mai ales oțetul de mere, pus în apa puiilor de găină, aduce câteva plusuri puișorilor noștri. În primul rând, asigură, să spunem așa, o digestie mai ușoară, o digestie mai rapidă. Fapt ce ajută la o creștere mai rapidă a puișorilor noștri. Înainte foloseam acidifiant forte, însă anul acesta, vrând să cumpăr de la o farmacie veterinară, nu am găsit. Și o doamnă mi-a zis, oricum, zice, tot oțet conține, așa că am trecut pe o variantă mai naturală și mai sănătoasă, și anume oțetul de mere. Aciditatea oțetului de mere este foarte importantă în creșterea puiilor, întrucât acționează ca un antibiotic ușor și natural. Pe deasupra, să știți că este bogat și în vitamine și minerale care sunt de mare ajutor păsărilor de curte. V-am spus, eu acum îl folosesc doar ca un supliment care ajută la digerarea mai rapidă a hranei. Știm cu toții că o aciditate sporită în stomacul puișorilor duce la o digestie mai rapidă, ceea ce înseamnă că puișorii noștri vor mânca mai mult și clar vor asimila mai mult și vor crește mai repede. Cum am spus mai devreme, este și un antibiotic ușor, un antibiotic natural. Deci, practic, avem un dublu beneficiu. Le asigurăm și o creștere rapidă și, în același timp, o creștere sănătoasă. Ceea ce le-am mai pus eu în apă este și vitamina AD3E, care la fel ajută la o dezvoltare frumoasă, armonioasă, și în combinație cu oțetul sper ca puișorii noștri să crească frumoși și sănătoși. În teorie am văzut că se pun cam 10 ml de oțet la litru de apă, o cură de 7 zile pe lună. Însă, ca și prevenție, se pot pune 3-4 ml la litru de apă, cam în permanență, pentru a preveni orice boală și pentru a ușura digestia. Să aveți spor în gospodărie, păsări cât mai frumoase și sănătoase. Pe data viitoare!